au spus da, o să susținem în acest minunat eveniment, este unic, este extraordinar că se va întâmpla în Bucean. Mesajul cu Rotary Internațional pentru anul 2015-2016 este să fim un dar pentru lume. Cristi a venit cu propunerea să fie un dar pentru comunitatea din care a plecat și pentru mine a fost o bucurie foarte mare și am spus da, îl susțin și am făcut tot ceea ce a fost posibil. Am fost în club alături de colegi și am povestit despre Cristi, despre reușitele sale, despre succesul pe care are. Și a fost venit așa, nimic neîntâmplător. Tot timpul m-am gândit că educația este extraordinar de importantă pentru comunitate. Că fără educație, în toate direcțiile, poporul și comunitatea nu poate să evolueze. Și pentru mine, bucuria de a veni un om care a reușit să ajungă la un nivel extraordinar, studiind muzica, în Canada, alături de un prieten, un bun prieten care îl apreciază și și-a dorit să vină în România să vadă instrumentele pe care cântă cei mai cunoscuți trompetiști și nu-i venea să creadă că se poate asculta muzică și pe stradă, au fost și au vizitat fanfare de aici. James a fost foarte încântat de simplitatea poporului nostru, de darurile divine pe care le avem. A fost și din prima clipă fascinat de Focșani. Și pentru mine este o reală bucurie că se întâmplă în Focșani un asemenea eveniment și toată lumea a reacționat extraordinar. Toată lumea a spus da și biletele s-au terminat. Am primit telefoane. Mai sunt? Nu mai sunt. Ușile deja sunt închise. Dar ne bucurăm că alături de noi comunitatea locală și consiliul local și consiliul județean au venit și ne-au dat un dar să arătăm celor de afară, celor care n-au reușit să cumpere bilete, ceea ce se întâmplă în interiorul sălii de teatru. Și vreau să spun că mă bucur foarte mult că se întâmplă aici, pentru că este o bijuterie pe care am primit-o în dar mulți ani în urmă și cred că este datoria noastră să o punem în valoare. Vă mulțumesc tuturor!